Îndurerată familie, iubită adunare, frați și surori și prieteni ai familiei, în această seară suntem pentru a doua oară, seara de priveghi pentru sora noastră Maria Opriș și dorința noastră, ca de fiecare dată, este ca și acum și în aceste momente, în aceste clipe, Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Dumnezeu să binecuvinteze familia care trebuie să petreacă pentru ultimul drum pe mama lor, pe bunica lor. Și am dorit ca timpul care îl stăm împreună aici să aibă o însemnătate duhovnicească pentru noi, mai presus de alte aspecte. Noi am venit din prietenie, din compasiune, din simțământul fraternității. Dar mai presus de toate, scopul lui Dumnezeu e ca să mântuiască oamenii, să ne mântuiască pe noi și să mântuiască pe orice suflet care vrea și dorește să se apropie, să asculte, să înțeleagă și să se întoarcă la Dumnezeu. Pentru lucrul acesta e nevoie de lucrarea lui Dumnezeu, prin oameni și pentru oameni, prin puterea Duhului Sfânt. Noi cunoaștem lucrurile astea, aspectele acestea și de aceea vrem să ne încredințăm în brațul Domnului. O să începem în această seară cu o cântare 154 din cărțile de cântări, apoi ne vom ridica să ne rugăm Domnului, să cerem ajutorul Lui și apoi vom asculta cuvântul, după ce vor cânta tinerii iarăși o cântare, vom asculta cuvântul Domnului, prima dată prin fratele Viorel și apoi prin ceilalți frați care sunt dispuși și între timp o să avem și o cântare care a dorit-o sora noastră toată viața să-i se cânte, după cum spun cei din casă. O să ascultăm o cântare care o va cânta Daniel, fiul dânsei care e în America și el n-a putut să vină aici, dar a transmis o cântare înregistrată și noi o să o ascultăm într-o pauză de cântare. O să mai cânte și vreo 2-3 nepoțele care la fel au pregătit o cântare și vedem cum se va desfășura lucrurile. Dorim ca Dumnezeu să ne însoțească, să ne ajute, să ne binecuvinteze și noi toate le punem înaintea Lui și le așteptăm de la El. De aceea El să fie slăvit pentru toate mai departe. Amin.
numele Tău binecuvântăm, Tată Ceresc, în această seară, cu această ocazie, Doamne, când suntem adunați în locul acesta, căci Tu ne vorbești, Doamne, în această situație, iar ce suntem noi, Doamne, și în primul rând vrem să ne gândim la vrerea Domnului Iisus Hristos, care a făcut-o pentru noi. Ne-a dat în această lume ca să ne pierdem, Doamne, inima noastră și viața noastră, și Tu ne-ai câștigat-o prin Domnul Iisus Hristos. Mulțumim pentru că în această seară puteți să ascultăm cuvântul Tău, fiindcă ai să ne spui cuvinte minunate, Doamne, legate de mântuirea noastră, legate de viața noastră, că te tot trec pe cuvântul acesta. Mulțumim și pentru sora noastră că ai fost cu ea, Doamne, până acum, la vârsta aceasta, Doamne, ai ținut-o sănătoasă, Doamne, cu mintea sănătoasă și mulțumim pentru că și noi putem să urmăm această cale, Doamne. Te rugăm să fim mai departe cu noi, binecuvintează și ele că te vei folosi inimile noastre, Doamne, și orice sfârșit în locul acesta, să înțeleagă Evanghelia Ta, Doamne, și să se bucure de mântuirea Ta. Amin. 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 De pace
Iubită familie îndurerată, iubiți frați și surori și prieteni ai familiei, în seara aceasta suntem într-o seară de priveghi în jurul trupului neînsuflețit al sorei noastre pe care toți o cunoaștem așa destul de bine, cel mai în vârstă suflet care a fost în adunarea noastră în momentul de față, nu știu dacă mai este vreunul mai în vârstă decât dânsa, dar o cunoaștem destul de bine pentru că a fost un om care a trăit cu Dumnezeu. Și prin viața care a trăit-o și prin ceea ce a lăsat în urmă, sora Maria Opriș este foarte bogată. Dacă vedem ce familie frumoasă are, și dacă această familie sunt oameni mântuiți pe calea mântuirii, într-adevăr este cea mai mare bogăție și comoară. Dacă nu sunt pe calea mântuirii, mai bine nu s-ar fi născut. Și pentru noi, pentru familie, pentru toți, momentele acestea sunt niște momente de reflecție, niște momente în care trebuie să stăm de vorbă cu noi înșine, ca să putem sta pe urmă de vorbă cu Dumnezeu. Și Dumnezeu ne vorbește în astfel de circumstanțe, cred că mai mult și mai bine decât în oricare altele. Ne dăm seama, așa cum s-a rugat un frate la început, ce este omul, ce este viața aceasta, care este scopul și rostul vieții, ne punem fel și fel de întrebări și este bine dacă ni le punem. Și Dumnezeu este Cel care este suveran, este Cel care ne-a creat după chipul și asemănarea Lui și Cel care veghează asupra existenței noastre de la începutul lumii până la sfârșitul ei și noi nu ne dăm seama de multe ori. Marea majoritate a lumii nu-și dă seama că Dumnezeu veghează asupra sufletelor noastre și asupra tuturor evenimentelor. Dumnezeu nu face nimic nepotrivit sau rău pentru omenire. Tot răul care se petrece în omenire și în lume, și necazurile și durerile, sunt din pricina omului, mai precis a păcatului, care a intrat în omenire și care omul de o natură păcătoasă fără Dumnezeu nu poate să facă și nu poate să gândească decât numai destructiv, fără să-și dea seama. Și Dumnezeu ne vorbește în astfel de circumstanțe mai mult decât am putea noi spune. Și El ne vorbește cel mai mult prin cuvântul Său, care îl avem la îndemână. Citim câteva cuvinte din profetul Ieremia, care a fost amintit și aseară. Ieremia, capitolul 29, versetul 11.
Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Voi mă veți chema și veți pleca, mă veți ruga și vă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă veți căuta cu toată inima. Mă voi lăsa să fiu găsit de voi, zice Domnul, și voi aduce înapoi pe prinșii voștri de război, vă voi strânge din toate neamurile și din toate locurile în care v-am izgonit, zice Domnul, și vă voi aduce înapoi în locul de unde v-am dus în robie. Ieremia, profetul lacrimilor, așa îi spune. Spunea aseară frații noștri de aici, de la Amvon, că sora noastră a avut o viață grea, s-a rugat mult și este foarte adevărat, a suferit mult și este foarte adevărat, a plâns mult și este foarte adevărat. Și să știți că nu sora noastră a vrut să fie așa, să plângă, să aibă o viață cu lacrimi. Nici profetul Ieremia n-a vrut să fie un om al lacrimilor, dar Dumnezeu a hotărât așa și el a înțeles rostul și scopul misiunii sale și și-a dus-o cu credincioșie la îndeplinire. Sora noastră și-a înțeles rostul și drumul ei în viața aceasta și l-a dus cu credincioșie până la capăt. Ieremia spune în Psalmul 56, zice: strânge lacrimile mele în burduful tău, oare nu sunt ele scrise în cartea ta? Zice împăratul David. Să știți că nimic nu este la întâmplare, nici o încercare, nici o suferință, nici o lacrimă, toate sunt, dacă sunt în voia lui Dumnezeu și de la copiii lui Dumnezeu, toate sunt strânse în burduful lui Dumnezeu și sunt scrise undeva. Sora noastră a vărsat lacrimi multe pentru casa ei, pentru copiii ei și este ceva de datoria părinților, a noastră. Și noi vărsăm lacrimi pentru copiii noștri. Și dacă cineva nu varsă lacrimi pentru un credincios, nu varsă lacrimi pentru un copil care nu este pe calea mântuirii, încă nu și-a înțeles rostul și rolul de părinte. Sora noastră și-a dus acest drum, această misiune până la capăt și cuvântul lui Dumnezeu spune aici că mă veți căuta și mă veți găsi. Ne vorbește la toți de aici. Și cei care l-am căutat și l-am găsit pe Dumnezeu, să-L căutăm în continuare, să-L găsim, să fim plini de înflăcărare pentru El, s-ar putea să fi ajuns într-o rutină și trebuie să-L căutăm din nou. Sunt poate suflete, sunt în familie, sunt prieteni, care încă nu s-au întors la Dumnezeu în mod personal, nu s-a lăsat găsit Dumnezeu. El spune așa aici: mă veți căuta și mă veți găsi. Datoria omului pe pământul acesta este să-L caute pe Dumnezeu. Și cine l-a căutat pe Dumnezeu cu toată inima l-a găsit. Așa ne spune aici cuvântul, zice: mă veți căuta și mă voi lăsa găsit dacă mă veți căuta cu toată inima. Asta este promisiunea nemaipomenită a lui Dumnezeu. Un om care îl caută, și Apostolul Pavel spune în Faptele Apostolilor că noi trebuie să-L căutăm pe Dumnezeu câtă vreme este aproape, la îndemână, acum cât trăim. Este o poruncă și să-L găsim. Ce se întâmplă sau cum ne explicăm noi faptul că atâția oameni îl caută pe Dumnezeu și nu îl găsesc, nu primesc răspuns? Răspunsul este că Dumnezeu nu minte, Dumnezeu nu este nedrept, Dumnezeu este mult mai credincios și drept decât suntem noi sau decât credem noi. Dar sunt suflete care îl caută pe Dumnezeu și nu îl găsește, pentru că nu îl caută cu toată inima, nu îl caută după voia lui Dumnezeu. Avem multe exemple de oameni care l-au căutat pe Dumnezeu și l-au găsit. Și avem exemple de oameni care l-au căutat pe Dumnezeu și nu l-au găsit. Viața aceasta este așa de trecătoare
și este atât de efemeră și de înșelătoare, putem spune, căci ne provoacă ca să-L căutăm pe Dumnezeu cu toată inima și să-L găsim. Împăratul Cir. Am citit despre el în cartea lui Popovici că s-a descoperit mormântul lui în Persia, în Iranul de astăzi. Și placa de aur pe care a lăsat-o el scrisă, placă comemorativă, și spune așa: o, tu, omule, care vei trece pe aici, că știu că vei trece, nu neapărat să-i vedem placa lui și mormântul, dar prin mormânt toți vom trece. Zice, să știi că eu am fost Cir, care am cucerit mezilor și perșilor o împărăție mondială, să nu te superi pe mine pentru această palmă de pământ care mi-acoperă trupul. Asta este rezultatul trăirii în lumea aceasta fără Dumnezeu, până la mormânt. Și acolo mai gol de cum a venit. Când eram elev în Râșnov, 15-16 ani așa, ne-a luat de la școală și ne-a dus la o magazie într-o clădire cu vreo 3 etaje și acolo erau multe lucruri, echipamente ale școlii în magazie acolo. Era o casă a unui om bogat, înainte de regimul comunist. Și când ne-am dus cu un instructor acolo să luăm niște lucruri de acolo, să le ducem la școală, și coboară de pe scări o femeie în lacrimi. Și zice, domnule, nu-i lași pe băieții aceștia să vină sus, să mute, să facă loc, să mute o mobilă, ceva, că nu poate ieși sicriul din casă. Și la ultimul etaj le-a lăsat casa, restul s-a naționalizat. Era soțul ei mort, în sicriu, și era singură. Și noi ne-am dus acolo și ne-a pus să mutăm ceva, eram vreo 4 elevi, și a început să plângă femeia, destul de în vârstă, și zice, uitați, băieți, ce am avut, casa asta a fost a noastră, că nu-L caută cu toată inima. Cine nu-L pune pe Dumnezeu pe primul plan în viață, înseamnă că nu-L caută cu toată inima. Când cineva îl caută pe Dumnezeu cu toată inima, să știți că Dumnezeu se lasă găsit. Să ne ajute Dumnezeu la toți care suntem aici, mai ales la frații, la familia Opriș, să ne punem întrebarea serios dacă L-am găsit pe Dumnezeu și dacă nu L-am găsit să-L căutăm cu toată inima, că El se lasă găsit, ni se descoperă. Asta este datoria noastră, asta este îndemnul cuvântului lui Dumnezeu. Și spune aici cuvântul lui Dumnezeu, zice, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Împăratul Cir, oamenii bogați, lumea care zace în cel rău sau în necunoștință față de Dumnezeu. Nici o speranță, nici o perspectivă și când ajunge la capătul vieții sunt disperați, dezamăgiți de tot, pentru că sunt oameni cu multe pasiuni și căutări în viața aceasta, dar nu umblă și nu caută cu adevărat pe Dumnezeu. Și toate pasiunile acestea, multe atât de intense, de trăite, de profunde, că nu se poate omul să se stăpânească și trebuie să le atingă. Și le atinge. Și la urmă, și mai la urmă, și la urmă de tot, trăiește cea mai mare dezamăgire. Ca familia aceea bogată, care a avut o casă, o vilă mare, au rămas numai ei 2 și zice, acum am rămas doar singură și pe urmă tot singură. Dacă nu-L ai pe Dumnezeu. Dar Dumnezeu, celui ce-L caută, îi promite că se lasă găsit prima dată și pe urmă îi dă un scop în viață, îi dă un viitor și o nădejde. Și nădejdea aceasta nu înșală. Cine l-a găsit pe Fiul lui Dumnezeu, pe Domnul Iisus Hristos, și cine are păcatele iertate, haideți să citim ce-i spune că am amintit de Corneliu
în Faptele Apostolilor, ce spune Petru și ce constată. Ia uitați ce spune în versetul 36 din Faptele Apostolilor, capitolul 10. Ce spune Apostolul Petru? El a trimis cuvântul său fiilor lui Israel și le-a vestit Evanghelia păcii prin Iisus Hristos, care este Domnul tuturor, și al evreilor și al neamurilor, și al săracilor și al bogaților, și al religioșilor și al celor fără religie. Este Domnul tuturor, Dumnezeu. De asta poruncește El acum, să-L căutăm cu toată inima. Și versetul 13. Toți prorocii mărturisesc despre El că oricine crede în El capătă prin numele Lui iertarea păcatelor. Adevărata căutare are un rezultat, are o perspectivă veșnică și duce la iertarea păcatelor. Asta este nevoia supremă a noastră, a omului muritor. Să avem păcatele iertate. Și păcatele iertate nu putem să le avem decât numai dacă venim la Domnul Iisus Hristos, prin jertfa Lui desăvârșită de la Golgota, primim har, primim iertare și primim binecuvântare și primim adevărata fericire, un viitor și o nădejde. Domnul să lucreze la inimile noastre și să ne facă conștienți că avem nevoie, cea mai mare nevoie și cea mai mare împlinire, fără dezamăgiri, este aceasta, când L-am găsit pe Dumnezeu care ni s-a descoperit în urma căutării noastre cu toată inima. Dumnezeu nu poate să intre într-o inimă care nu îi se deschide pe deplin Lui. Nu poate. El nu forțează ușa, El nu sfarmă zăvorul, cum zice o cântare a lui fratelui Moldoveanu. El bate ușor și blând la ușa inimii noastre, noi doar să-i deschidem. Mai avem un exemplu cu care închei de un om care L-a căutat pe Dumnezeu cu toată inima și haideți să vedeți ce spune. Ce spune împăratul David, care a scris atâția psalmi și atâtea rugăciuni, și uitați ce spune el și cum se roagă după ce L-a găsit pe Dumnezeu. Psalmul 39, versetul 3. Îmi ardea inima în mine, un foc lăuntric mă mistuia și atunci mi-a venit cuvântul pe limbă și am zis. Împăratul David îl căuta cu adevărat pe Dumnezeu. Avea tot ce îi trebuia. Era cel mai mare, cel mai tare om din lume în vremea aceea. Și nu era fericit, pentru că el L-a cunoscut pe Dumnezeu, a trăit cu Dumnezeu, a trăit atâtea evenimente, a avut și evenimente neplăcute, dar el nu a încetat să-L caute pe Dumnezeu și L-a căutat cu toată inima. Și spune, îmi ardea inima în mine și un foc lăuntric mă mistuia. Și atunci, zice, și atunci mi-a venit cuvântul pe limbă și am zis. Uitați ce a zis. Doamne, spune-mi care este sfârșitul vieții mele și care este măsura zilelor mele, ca să știu cât de trecător sunt. Iată că zilele mele sunt ca un la de mână și viața mea este ca o nimica înaintea Ta. Da, orice om este doar o suflare, oricât de bine s-ar ținea. Dar, da, omul umblă ca o umbră, se frământă degeaba, strânge la comori și nu știe cine le va lua. Acum, Doamne, ce mai pot nădăjdui eu? În Tine îmi este nădejdea, izbăvește-mă de toate fără de legile mele. Nu mă face de ocara celui nebun. Stau mut, nu deschid gura, căci Tu lucrezi. Abateți loviturile de la mine, îmi iese sufletul sub poverile mâniei Tale, mâinii Tale. Tu pedepsești pe om și îl lovești pentru fără de legile lui. Îl prăpădești ca molia, ce are el mai scump. Îi prăpădești ca molia, ce are el mai scump. Da, orice om este doar o suflare. Ascultă-mi rugăciunea, Doamne, și pleacă-ți urechea la strigătele mele. Nu tăcea în fața lacrimilor mele, căci sunt un străin înaintea Ta,
un pribea ca toți părinții mei. Amin. Domnul să ne ajute ca această rugăciune a împăratului David, care l-a căutat pe Dumnezeu cu toată inima, să fie și rugăciunea noastră. Pentru că toți suntem trecători, toți vom trece pe aici. Și dacă va veni Domnul Iisus, într-o clipeală din ochi va preschimba trupul stării noastre zmerite, dar a stării noastre zmerite, nu a celor nepocăiți și nenăscuți din nou. Domnul să ne ajute și rugăciunea împăratului David să fie și rugăciunea noastră. Amin. Iubiți adunarea Domnului Iisus,
Iubită familie, nu vreau să fac o predică, vreau să fac un comentariu la această cântare. Că aceste cântări pe care le cântăm noi nu sunt făcute la un pahar de șampanie. Cine a făcut cântările astea au trecut prin mari suferințe. Și cântările care le cântau bătrânii noștri, prima cântare din cartea asta care am cântat-o, din cartea de Pe drumul credinței, e compusă în 1600 și nu știu cât. Dar cântarea aceasta e făcută de fratele Traian Dorz și el a scris, era poet și a scris multe poezii și a venit securitatea la el și i-a spus, uite, tu trebuie să te lași de credință și să faci și niște poezii pentru tovarășul, că tu ai talent. Și el scrie o poezie, Psalmistului ispita lumii, adică a venit ispita lumii ca să laude oamenii la el și el refuză, e în cartea lui, dar cine vrea să o caute, să o caute, Psalmistului ispita lumii. El a primit vreo 17 ani de închisoare, nu mai știu exact, vreo 18, nu știu exact, am uitat, știam. Și la un moment dat s-a hotărât să-l execute, să-l omoare. Și l-a dus într-o pădure noaptea cu niște criminali care trebuiau și ei executați și și-a pus, bineînțeles, securitatea să-și facă groapa fiecare și în momentul când trebuia să-i împuște, a apărut o mașină și s-a dat jos generalul. Dumnezeu nu l-a lăsat să doarmă. S-a dat jos și a văzut mașina, numărul și știa cine e. Era noapte. Bineînțeles că avea lumină acolo. Și a spus, opriți tragerea. Traian Dorz trăiește? L-ați împușcat? Nu. Opriți tragerea și duceți-l pe Traian Dorz la închisoarea la celulă. Și acolo a făcut, n-am să uit, Iisuse, Doamne, niciodată, din ce chin, prin ce durere m-ai trecut. N-am să uit de dragostea ta minunată, că am fost mort și dintre morți m-ai înviat. Uitați-vă la mai marii voștri, la cei ce v-au vestit cuvântul, la felul lor de viețuire și urmați-le credința. Amin. Nimeni nu poate spune câte zile vom trăi, nici măcar ce aduce ziua care mâine va veni. Încrede-te în Dumnezeu, să fii ferit de orice rău. Credința-n El te va păzi și orice necaz vei birui.
Iisus Tatăl le-a dat. Stăruiește în rugăciune ca să poți fi mângâiat. Încrede-te în Dumnezeu să fii ferit de orice rău. Credința în El te va păzi și orice necaz vei birui. Dacă uneori în suflet grijile te-au năpădit, spune-i lui toată durerea ca să poți fi liniștit. Încrede-te în Dumnezeu să fii ferit de orice rău. Credința în El te va păzi și orice necaz vei birui. Încrede-te în Dumnezeu să fii ferit de orice rău. Credința în El te va păzi și orice necaz vei birui. Scump frați în Domnul Iisus și îndoliată familie, aș vrea să continui sau să încep prin a continua niște gânduri care au fost spuse astăzi și ieri. Astăzi fratele Viorel ne-a spus de un împărat mare și nespus de bogat, care a spus: să nu mă pismuiți pentru toate bogățiile mele, pentru că n-am luat cu mine nimic și stăpânesc doar 2 metri de pământ. Dar el a mai spus ceva: trecătorule care citești aceste cuvinte, să știi, ca tine am fost și eu și ca mine vei fi și tu. Și asta ne spune că omul este trecător pe acest pământ, este călător. Iar dacă vă amintiți aseară, fratele Sandu a spus așa: oricât de lungă ar fi viața, 93 de ani, nu? Nu toți au acest har să trăiască 93 de ani, cu o minte clară și sănătoasă până la adânci bătrânețe, da? Viața aceasta, totuși, cât de lungă, nu depinde nici de calitatea vieții, adică de confort, de bogății, nu depinde de nimic altceva decât de Dumnezeu.
Pentru că Dumnezeu a dat tot felul de, să zicem așa, calități, ingrediente omului. A dat viață lungă la unii, la alții o viață mai scurtă. A dat înțelepciune la unii, la alții le-a dat pricepere. La unii le-a dat sănătate, la unii le-a dat tărie de a trece prin necazuri și prin suferință. Și totuși, lungimea vieții pe acest pământ nu depinde de nici una din aceste calități pe care Dumnezeu în înțelepciunea Lui le-a făcut, le-a, cum să zic eu, în rețetă, le-a prins în rețeta Lui numai de El știute. Acum, referitor la suferințe, aș vrea să citesc întâi un verset și în continuare câteva versete în care Apostolul Pavel ne spune niște lucruri foarte importante legate de viața noastră trecătoare după acest pământ. În primul rând, Apostolul Pavel, înainte de a muri, deci el a fost un mare învățător, dar cuvintele cele mai importante le-a rostit el înainte de a muri. Și lucrurile acestea sunt prinse în a doua Timotei, capitolul 4, nu? Versetele 6 la 8. Aș vrea să le amintesc pe scurt. Spune așa: căci eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură și clipa plecării mele este aproape. M-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea, am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul judecătorul cel drept. Și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Trecutul s-a dus, m-am luptat lupta cea bună, dar am ajuns la capăt. Alergarea mea s-a sfârșit. Prezentul nu mă ține legat. Eu sunt gata să fiu turnat ca o jertfă de băutură înaintea lui Dumnezeu. Iar viitorul nu mă tem de el, pentru că Dumnezeu mi-a promis o răsplată. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da Dumnezeul cel drept. Și nu numai mie, ci tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. De aici vedem că el a avut un scop în viață și de acest scop ne vorbește și nouă. Un scop valabil în viața aceasta a noastră, să spunem, în viața de credință, este tocmai acesta: să iubim venirea Domnului Iisus. Și sora noastră și-a încheiat alergarea. A avut o alergare, să spunem așa, presărată cu multe obstacole, cu multe dureri. În a doua Corinteni, capitolul 5, Apostolul Pavel ne spune că toate aceste dureri, toate aceste încercări lucrează pentru noi o greutate de slavă. Apostolul Iacov spune că încercările lucrează pentru noi răbdare. Iar Apostolul Petru spune că încercările prin care trecem sunt menite ca să ne curățească. Deci, încercările nu sunt ceva, durerile, care trebuie refuzate, respinse,
ci trebuie primite din partea lui Dumnezeu cu credința că ele lucrează răbdare, că ele ne curățesc și că ele au ca răsplată o răsplătire veșnică. Versetul care am vrut să-l citesc e din 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 17, și apoi vom citi câteva versete din capitolul 5, de la 1 până la 11. Căci întristările noastre ușoare de o clipă lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Știm în adevăr, dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer, de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta, plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Chiar în cortul acesta, deci, gemem apăsați, nu că dorim să fim dezbrăcați de trupul acesta, ci să fim îmbrăcați cu trupul celălalt peste acesta, pentru că ce este muritor în noi să fie înghițit de viață. Și Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu care ne-a dat arvuna Duhului. Așadar, noi întotdeauna suntem plini de încredere, căci știm că dacă suntem acasă în trup, pribegim departe de Domnul. Pentru că umblăm prin credință, nu prin vedere. Da, suntem plini de încredere și ne place mult mai mult să părăsim trupul acesta ca să fim acasă la Domnul. De aceea ne și silim să-i fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă, căci toți trebuie să ne înfățișăm înaintea scaunului de judecată a lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata după binele sau răul pe care îl va fi făcut când trăia în trup. Ca unii care cunoaștem, deci, frica de Domnul, pe oameni căutăm să-i încredințăm. Dar Dumnezeu ne cunoaște bine și nădăjduiesc că și voi ne cunoașteți bine în cugetele voastre. A fost citirea mai lungă, am să încerc să fiu mai scurt în explicații. Apostolul Pavel scrie credincioșilor, nu scrie oamenilor din lume, adică acelor fără nădejde, ci celor care cred în promisiunile și în cuvântul lui Dumnezeu. Și ce le spune? Puneți-vă înainte un scop în trăirea voastră, în alergarea voastră, în lupta voastră a credinței, ca să nu alergați și să nu luptați în zadar. Și scopul ar fi așa: trăiți ca oameni care știți că toți și fiecare ne vom înfățișa înaintea scaunului de judecată a lui Hristos pentru răsplătire. Deci, judecata nu este pentru condamnare și pentru mântuire sau pentru mântuire, ci este pentru răsplătire. Domnul Iisus a purtat păcatele noastre la Golgota. El a purtat în trupul său păcatele noastre în trupul său pe lemn. De aceea noi nu mai suntem condamnați. El
a luat judecata asupra lui și a suferit condamnarea. Plata păcatului este moartea. Și el a murit în locul nostru, în locul fiecăruia. Totuși, noi trebuie să ne înfățișăm înaintea lui pentru ca el să pună în lumină viața noastră, faptele noastre, gândurile noastre, motivația cu care noi am făcut fapte. Am făcut fapte bune ca să fim văzuți de oameni, ca să se minuneze, știu eu, cu tare și cu tare ce om bun sunt eu? Sau am făcut aceste fapte tocmai pentru că iubeam pe Domnul Iisus și iubeam venirea Lui? Aceasta se va pune atunci ca un reflector asupra ceea ce am făcut noi. Pentru că aceste fapte vor fi răsplătite, indiferent dacă este un pahar de apă, indiferent dacă este un mulțumesc, indiferent ce ar fi, el va fi răsplătit de Domnul judecătorul cel drept. Mai mult, ne vorbește în acest paragraf de două feluri de case, de trupuri, de două feluri de gândire, de două feluri de duh. Știți că Dumnezeu a făcut pe om din țărâna pământului, i-a făcut trupul, da? Și a suflat în nări suflare de viață. Și așa omul s-a făcut un suflet viu. Dumnezeu l-a făcut cu trup și duh și a dat această capacitate să guverneze, să stăpânească pământul, să-l lucreze și să-l păzească. Dar omul a păcătuit. Și trupul, din acest motiv, a devenit cortul nostru trupesc, zice, casa pământească a cortului nostru trupesc. Ce este un cort? Este o locuință pe care o poartă un călător pentru un timp. În zilele noastre sunt mai puțini călători cu cortul, mai sunt excursioniști în munți. Își ridică cortul, se adăpostește pentru o noapte, doarme pentru puțin timp și apoi strânge cortul. Da? Este trupul nostru pe acest pământ, este ca un cort. El se ridică și apoi odată se desface. Apostolul Pavel vorbește despre moarte. Moartea este văzută aici ca desfacerea trupului. Pentru că trupul fără viață este din pământ și va fi coborât în pământ și se va preface pământ, țărână. Da? Iar Duhul, așa cum ne-a spus și cum ne-a citit fratele Lazar ieri, merge la Dumnezeu. Este la Dumnezeu. Mai departe. De unde știm noi că Dumnezeu ne va da un trup nou, un trup de slavă? Trupul de slavă, aici este vorba de un trup veșnic, un trup care nu mai se descompune, nu? Un trup adaptat vieții cerești, un trup plin de strălucire, da? Un trup veșnic. De unde știm noi că vom primi așa un trup? Și că vom moșteni cununa vieții, așa cum ne-a promis, cum credea și Apostolul Pavel. Versetul 5 ne spune așa: căci Cel ce ne-a făcut pentru aceasta este Dumnezeu care ne-a dat arvuna Duhului. Ce este o arvună? Este un avans pe care cineva îl plătește ca să aibă garanția lucrului pe care îl vrea.
Și Dumnezeu ne-a dat arvuna aceasta ca să ne garanteze că tot ce ne-a spus El prin cuvânt, tot ce ne-a promis El, se va împlini. S-a împlinit cu Domnul Iisus și se va împlini și cu noi. Căci dacă credem că El a murit și a înviat, credem că El va aduce împreună și trupurile noastre, sufletul nostru, și îi va da un trup de slavă, căci toți trebuie să fim schimbați, nu? Și cei morți și cei vii, la revenirea Domnului Iisus, vor fi schimbați. Și în nădejdea aceasta trăia și Apostolul Pavel, zice, cu dorința, zice, nu că am vrea să fim dezbrăcați de trupul acesta, adică să trecem prin moarte. Am vrea, sau lucrul cel mai minunat ar fi să fim și noi contemporani și părtași revenirii Domnului Iisus și răpirii credincioșilor. Atunci, trupul acesta pământesc va fi lepădat și se va îmbrăca cu viață. Va fi cuprins de viață și se va transforma într-un trup de slavă. Pentru cei care au murit vor primi acest trup de slavă de la Dumnezeu, iar cei care vor fi în viață vor fi transformați într-o clipeală, într-o clipită. De aceea, spune Apostolul Pavel, pentru că avem nădejdea aceasta, ne silim să-i fim plăcuți, fie că rămânem acasă, fie că suntem departe de casă. Vedem aici, tot așa, două feluri de gândire. Dacă citim în Eclesiastru, capitolul 3, am să caut versetul, s-ar putea să fie versetul 3 sau 20, nu știu, mai țin minte. Ce spune Eclesiastru? Deci versetul 2 spune, nașterea își are vremea ei și moartea își are vremea ei. Iar în versetul 20 zice, toate merg la un loc, toate au fost făcute din țărână și toate se întorc în țărână. Cine știe dacă suflarea omului se suie în sus și dacă suflarea dobitocului se pogoară în jos în pământ? Aici este vorba de omul pământesc, care gândește pământește, care nu are un cerul, pentru că nu crede că este cerul. Și Dumnezeu ne-a lăsat cuvintele acestea pe paginile Scripturii. Dumnezeu nu se sfiește să ne spună că nebunul zice, nu este în inima lui, zice, nu este Dumnezeu. Noi poate am șterge din minte lucrul acesta sau nu l-am publicat, dar Dumnezeu nu este frică să spună lucrul acesta. Și de aceea ne spune gândurile omenești. Cine știe? Nu? Toate sunt din țărână și se întorc în țărână. Este adevărat. Nu este adevărată partea a doua. Gândul născut din Duhul lui Dumnezeu ne vorbește de răsplătire, despre o cunună a vieții pe care o va primi toți cei care vor fi iubit venirea Lui. Ce minunat și ce frumos, nu? Și cum se face asta? Prin credință, nu? Credința este o încredere în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Nu se văd acum. Nu se văd, dar se vor vedea. Și noi avem această încredințare. Am vorbit despre două feluri de gândire. Două feluri de gândire, gândirea spirituală și gândirea pământească. Fiecare din ele determină o alegere în viață. Și Dumnezeu ne îndeamnă să facem
o alegere bună din punctul lui de vedere, nu din punct de vedere pământesc. Aduceți-vă aminte că Domnul Iisus a spus pilda bogatului și a lui Lazar, din care a fost amintită. Luca, capitolul 16, versetul 25. Avram vorbește cu bogatul, deci trecuse din viața aceasta și se afla în locuința morților și îi spune așa: adu-ți aminte că în viața ta pe pământ tu ți-ai ales lucrurile bune, iar Lazar lucrurile rele. Acum lucrurile s-au inversat, valorile s-au inversat. Tu suferi, iar el este mângâiat. Da? O gândire, o alegere bună înseamnă să alegi cuvântul lui Dumnezeu, să faci voia lui, să alegi umilința, să alegi pocăința și să nu refuzi, să nu respingi durerea. O alegere rea, o alegere bună din punct de vedere omenesc este aceea: veselie și strălucire, nu? Insubțire și porfiră, toate plăcerile, egoism, mândrie, lipsă de milă, lipsă de teamă de Dumnezeu. Toate acestea au o consecință, au o răsplată. Cei care aleg lucrurile bune pe acest pământ vor avea o răsplată. Și-au pus în nădejdea în lucruri trecătoare și ele vor pieri împreună cu cel care și-a pus nădejdea, da? Păcând cel credincios își pune nădejdea în Dumnezeu. Iar Dumnezeu ia act de această credință și răsplătește pe cel care și-a pus nădejdea în el. O gândire bună este influențează și viața de credință, alergarea și lupta. Efeseni, capitolul 2, versetul 10 spune așa: căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Iar Apostolul Pavel spune așa, Coloseni, capitolul 1, versetul 26 la 28. Vreau să zic, taina ținută ascunsă din veșnicii și în toate veacurile, dar descoperită acum sfinților Lui, cărora Dumnezeu a voit să le facă cunoscut, care este bogăția slavei, tainei acesteia între neamuri, și anume, Hristos în voi, nădejdea slavei. Pe El îl propovăduim noi și sfătuim pe orice om și învățăm pe orice om în toată înțelepciunea, ca să înfățișăm pe orice om desăvârșit în Iisus Hristos. Cred că am lungit cam mult. Acum îl citesc pe fratele Comănelea, care spune că bătrânii cam uită că trece timpul repede. În încheiere aș dori doar să vă citesc sau să vă spun o mică poezie de 4 strofe, care spune așa: a trăi după credință nu-i ușor, dar nu-i nici greu. A trăi după credință e la om cu neputință, însă nu la Dumnezeu. A trăi umblând pe ape ca sora nu-i ușor, dar nu-i nici greu. A trăi umblând pe ape când vin valuri să te îngroape e un drum cu Dumnezeu. A trăi după iubire nu-i ușor, dar nu-i nici greu. A trăi după iubire e o cruce
pentru fire și o înviere în Dumnezeu. A trăi după credință nu e ușor, dar nu-i nici greu. Dar a fi fără credință și a muri fără căință nu-i nimic mai greu. Să luați cuvintele acestea ca din partea unui suflet care a trăit mult pe acest pământ. Și sora a avut nu numai o viață lungă, a avut și o alergare pe calea credinței lungă. Am socotit eu cel puțin 65 de ani pe calea credinței. Am primit, știu eu, cam anul trecut sau așa, o fotografie, cam după în anii 56, 57, până în 60, unde erau credincioșii strânși, creștinii după Evanghelie. Și era și sora printre ei. Deci, e clar, anii ei de alergare pe calea credinței au fost mulți. A trăi după credință nu-i ușor, dar nu-i nici greu. E la om cu neputință, însă nu la Dumnezeu. Amin. Iar-ți bat la ușă, Doamne, iartă-mă că îndrăznesc. Nu mi-e sete, nu mi-e foame, vreau puțin să îți vorbesc. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer, nimic să-ți cer. Am avut din tinerețe lacrimi, zâmbete, comori, zile bune, zile rele, dar am trecut biruitor. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer, nimic să-ți cer. Am învățat ce e puținul, am simțit greul mereu. Mi-a surâs apoi cuvântul, pacea sufletului meu. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer, nimic să-ți cer. Mi-a lipsit doar fericirea, ea m-a ocolit mereu. Pe pământ nu știu privirea, lumea mea e Dumnezeu. M-ai trecut prin toate, Doamne, prin furtuni, prin ploi, prin ger. Mi-ai dat veri și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer. Mi-ai trecut prin toate, Doamne,
prin furtuni, prin ploi, prin cer. Mi-ai dat ver și mi-ai dat, Doamne, ce aș mai putea să-ți cer, nimic să-ți cer. Amin. A avut tangență sau legătură și cunoștință de aproape cu familia Labă, o familie oameni în vârstă, frații ai noștri, care spun că ei nu mai pot veni acum la adunare. Și fratele Ionel a transmis câteva gânduri, le-a întâlnit și le-a și împreună și o să le ascultăm, o să le trimite fratele Labă, care nu le-a transmis de adunare. Așa cum a spus fratele Dan, fratele Labă, dacă ar fi venit aici, ar fi putut să vină, ar fi spus dânsul. Și atunci i-am zis, frate, dacă nu puteți veni, scrieți pe o hârtie câteva gânduri și eu o să le citesc. Și spune fratele Labă așa: am fost șef de unitate în alimentația publică, printre care și la restaurantul Aluniș, acolo unde sora locuia și alte 3 familii care locuiau acolo. Prin anii 74, sora Maria era bolnavă și zilnic era scoasă de copii în curte, în Căricior. Prin 1976, sora Opriș s-a făcut mai bine și m-a rugat să o angajez ca femeie de serviciu având familie grea, ceea ce am și făcut, spune fratele Labă. Și în continuare spune: când avea zi de adunare, o învoiam 2 ore și avea o mare bucurie. După mulți ani, am ajutat-o să se pensioneze. După Revoluție, când noi am început să frecventăm adunarea, sora Opriș a fost foarte bucuroasă de hotărârea noastră. Și fratele Ionel spune Labă că a fost atât de bucuroasă încât atunci când soția mea și-a fracturat piciorul, afară de ajutorul primit din partea adunării, a venit la noi, a venit sora Maria, a venit la ei acasă, în Cărucior, și ne-a rugat să primim din partea ei o sumă de 100 de lei ca binefacere, ca ajutor. Și fratele Labă zice: Domnul să-i răsplătească acolo sus. Acestea au fost gândurile care le-a spus fratele Labă. So
Tatăl nostru și Dumnezeul nostru, vrem să mulțumim din toată inima pentru prezența ta în microfonul nostru, pentru cuvântul tău, pentru cântări, pentru dragostea ta cea mare pe care ne-ai arătat-o, pentru că te-ai îndurat de noi și ne-ai răscumpărat din păcat și din moarte prin jertfa de pe Golgota a Domnului Iisus. Vrem să mulțumim pentru sora noastră care a fost credincioasă și te rugăm din toată inima pe tine care ai crede în Domnul Iisus și Mântuitul și casa ta. Te rugăm să vedem toată familia ei. Te rugăm să bine pe fiecare parte, Doamne, cu pocăință și credință, pentru ca să putem să avem cu toții parte de viața veșnică și să putem să ne întâlnim acolo unde Domnul Iisus a vrut să pregătească un loc pentru aceia care îl iubești și îl așteaptă. Îți mulțumim din toată care ne-ai ascultat și mă rog că ești bun și vei ține bunătatea ta. Amin. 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 Întristată și îndurerată familie și iubiți frați și surori, iubiți prieteni, acesta a fost programul care l-am petrecut până aceste clipe, în această seară. A fost a doua seară de privești și mâine o să aibă loc înmormântarea. Mulțumim Domnului că ne-a vorbit din nou. Chiar dacă ne-au vorbit frații noștri, oamenii noștri, au fost cuvintele lui Dumnezeu din Sfânta Scriptură. Tocmai așa ni s-a început. Gândurile lui Dumnezeu cu privire la noi și sunt gânduri de pace ca să ne dea un viitor și o nădejde. Era o scriere pentru oamenii din robie. Cu atât mai mult pentru noi care ne-a scos Dumnezeu din lumea aceasta, din robia păcatului și ne-a pus înainte viața veșnică, împărăția Lui. Ni s-a vorbit despre deșertăciunea vieții pământești și să ținem cont că a trăi fără Dumnezeu e o imprudență permanentă și a muri fără El e o tragedie fără sfârșit. Depinde de voința noastră a fiecăruia. Nimeni nu ne poate duce în rai și nici nu ne scoate de acolo dacă ne duce Dumnezeu, decât voința noastră înaintea Lui. Voința adică, așa cum ni s-a spus de la început, pocăință și credință în Domnul Iisus Hristos. De aceea Dumnezeu să ne ajute să înțelegem și să ne bucurăm că ne deschide și nouă mintea, ochii și ne arată gândurile Lui. Ne-a arătat rostul încercărilor în viața aceasta. Ce înseamnă pentru noi suferința? Cu cât un război e mai lung și lupta e mai crâncenă,
cu atât cununa celui ce biruiește strălucește mai mult. Acesta e sensul lucrurilor când trăiești lângă Dumnezeu și chiar dacă suferi, chiar dacă treci prin multe și de tot felul, la urmă te încununează Dumnezeu. Așa ni s-a spus. Apostolul Pavel asta aștepta și credea. De aceea, frați și surori, să nu dăm înapoi. Sub nicio formă. E vremea ca noi să ne pregătim pentru întâlnirea Domnului Iisus Hristos. Lumea va merge înainte. Veacul acesta se întunecă din ce în ce mai mult. Cei credincioși trebuie să se pregătească să-L întâlnească pe Domnul Iisus Hristos. E o promisiune a Lui. E o nădejde a noastră, așa ni s-a spus. Hristos în voi, nădejdea slavei. Dumnezeu ne-a pregătit slavă pentru noi oameni. Ne-a pregătit strălucire. De aceea Dumnezeu să ne ajute ca să credem din toată inima. Din toată inima să credem. Și doresc ca Dumnezeu să cerceteze, să întărească și să adune familia numită Oprici, familia sorei noastre, să o adune așa la oaltă, acum în adunare și apoi în împărăția Lui. Depinde de voința fiecăruia. El să lucreze. Și avem toate motivele, cei din casă au toate motivele să creadă și să înțeleagă că a fost o lucrare a Harului lui Dumnezeu și să se uite la lucrurile pline din viața sorei noastre. Cum Dumnezeu a purtat-o. I-a dat 93 de ani. Cum ea a avut putere să plângă și să se roage. Acolo, în cămăruța ei mică, era ca un altar în continuu, ea se ruga și plângea. Și chiar dacă sunt mulți copii și mulți nepoți, să fiți siguri că ea nu avea o listă sau un tabel. Îl avea în cap, în mintea ei. Și ea pe toți i-a pomenit și a mijlocit. Și asta trebuie să aducă un rod înaintea lui Dumnezeu. Și apoi uitați-vă lucrarea lui Dumnezeu, că până la anii ăștia a avut o minte clară și limpede. Așa cum sunt eu acum, sau poate mai bine la 60 de ani, nu? Totdeauna o asistam cu cina când ne duceam la dânsa și avea totdeauna lucruri lucide în minte și cuvinte clare. De aceea Dumnezeu să ne ajute să ne încredem în puterea Lui, să ne încredem în promisiunile Lui. Asta a fost. Și de bine de rău așa am auzit că Dumnezeu i-a dat harul să se facă sănătoasă și să ajungă și la pensie. Și ea n-a împovărat pe nimeni peste măsură ca să îngrijească de dânsa. Chiar dacă a avut 93 de ani, Dumnezeu i-a făcut parte. Ea avea grijă să dea bani pentru vocea Evangheliei. De ani de zile nu mai venea în adunare, dar ea trimitea partea ei. Când ne duceam la dânsa, avea dorința asta. Îmi venea să-i spun, soră, mi se uscă mâinile să iau bani de la dumneata, să duc la adunare, dacă dumneata de atâția ani nu mai merge în adunare. Ea vroia să facă gestul acesta, avea inima deschisă pentru lucrarea lui Dumnezeu. De aceea, frați și surori, e bine să ne uităm la oamenii simpli și să luăm de acolo ce e de valoare, ca să trăim, să urmăm și să împlinim și noi. Dumnezeu să ne ajute să creștem și noi spre El. Mulțumim tuturor care ați avut bunăvoința să veniți în această seară, și musafiri, și prieteni, și frați, și surori. Și urmează ca mâine, la ora 15, 3 după masă, să ne întâlnim aici și să aibă loc serviciul de mormântare. O să ținem în sală aici programul care va urma, care îl socotim, și apoi o să ne deplasăm spre cimitir. Nu o să mergem în coloană, o să se meargă cu mașinile. Toți care vin cu mașinile să aibă grijă să ia câte persoane încape în fiecare mașină ca să ajungem cât mai repede și ne întâlnim cu toții în cimitir. Se poate merge și prin cartier pe la intrarea cu Poarta Mare, acolo în cimitir și aici pe strada 9 Mai. Deci o să ne deplasăm cu mașinile. Toți frații și persoanele care vin cu mașina, e bine să încarce fiecare câte încape. Dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze și pe Daniel, fiul dânsei care e în America, n-a putut să vină, Dumnezeu să-l mângâie, împreună cu familia lor acolo și probabil o să
vadă și ei sau să asculte ceva din ceea ce a fost aici, dar noi ne bucurăm că Dumnezeu ne ține la oaltă și că nădejdea noastră încă mai arde. Și să ne ajute Dumnezeu să rămânem cât mai credincioși pentru El. În seara aceasta programul s-a încheiat, mulțumim Domnului, mulțumim tuturor și dorim ca El să ne poarte de grijă și mâine să ne întâlnim cât putem veni la ora 15, 3 după masă să fim aici. Domnul să fie și să rămână cu noi toți. Amin.